Salut la toată lumea, eu sunt Alex și jucăm Minecraft Survival pentru că am zis în descrierea al doilea episod de Skyblock că seria de Skyblock va fi înlocuită cu asta de Survival, pentru că da. Lui Mădă nu prea îi convine că înlocuim seria de Skyblock, dar asta e, nu-i așa, Mădă? Adică să faci. Ce nu ți-a zis? Eu nu știam. Pe ce nu mai jucăm Skyblock? Ba da, mă, noi ne jucăm, dar nu mai filmez. Ba. Ce om ești, bă? Ia zi. Bă, gata, tot ce e după intră. Mamă, bă, n-am înțeles. Un cosul la săptămâni. Ia uite, bă, e burașul, bă. Ia uite-l. Ce urte? De una. Ia uite-l. Și pe ăsta, ce grație ești, bă, ce grație ești, bă. Ah, ce chiță e. Bă, și Să vedeți, să vedeți. Bă, fă liniște. Fă liniște să vadă lumea cum face iepurele când moare. Taci. Unde ești, mă? Vă vină mai aici. Să vedeți cum face, ziceți că e capră. Ia stai, mă. Și taci. Unde ești, mă? A, n-a făcut. Eu știam că țâpă așa ca capra. Așa făcea înainte. Ca o capră. Da. Care ești? O să mai ies câteodată din joc ca să văd cât e ceasul. Mă scuzați pentru asta, dar... Na. Nu vreau să mi se Bine, întrerupă nu vreau să filmul. filmeze. Bă, da, ție nu-ți merge hamachi. Și mie le să fac server. Gata. Ce om sunt. Hamachi. Bă, deci, Păi da, deci e o cadra să fie. deci e o groază de lag. Deci bă, chiar e lag. A, ba uite că dacă dau așa și tai iarbă nu e lag, dar dacă tai pomii e lag. Poți să-i vendi give-al pe Skyblock. Ce? Poți să-i vendi give-al Bine. oamenilor și de ăștia. Și prinsă ceva? Era la 8:30. Și prinsă ceva? Nici n-am fost. Știu că fusăși cu noi la 8:30. Pe la 8 intra eu. Purcel. Nu sper Purcel. de pur. Nu vorbi așa pe filmarea mea. Mușcă-l de rât, poate. E bine așa. Sau pupă-l în rât. E bine așa. E bine, a? Dacă e faci bine, ceva de ce dacă- nu faci tu asta? Uite, alea Pentru că eu nu sunt, sunt lângă tine. sunt noile blocuri. Bine, mă, dar dacă era aici, sigur s-a plecat să pupe porcul. Vă și arăt dacă vrei. Bun, să pupați un porc. Bă, intri pe Skyblock și că avem aici câțiva porci și arătă lua ăștia cum. De unde avem noi porci pe Skyblock? Nu știu. Bă, deci, nu știu. A pus cineva acolo. Și că... Lume, deci la sfârșitul episodului o să-l vedeți pe Bădă pupând un porc. Și vorbesc serios, dacă nu uit să pun, o să pun. Deci chiar pun. Bă, sunt cumva pe o insulă. porc. Sunt cumva pe o insulă. De ce mă dă pe insule, mă? Nu știu, dar e minet. Bă, bravo ție. Episodul ăsta nu ne plimbăm doar și plus că nici nu o să fie prea lung. Asta era o să fie sigur cu mine. Nu. Deci, În episodul ăsta mai mult vreau să vă anunț că începem seria asta de survival single player. În episodul 2 poate, în episodul 2 o să caut un loc unde să construim o casă, poate îl găsim chiar acum, da? are ceva dacă omor un villager? Bă, nu. Cât eu pleacă ușile alea și L-ai mă omorât tare deja, cap. nu? Poți să sparg? Ce să spargi? Să omor niște villager pe acolo. Hai mă, dă-i naibii, omoare-i. Hai mai vorbi de Skyblock, că nu-i frumos. Păi eu fac Bine. survival și tu vorbești de Skyblock, ce facem noi? Dacă nu mă bagi pe mine acolo. Dacă nu-ți merge hamachi. Da, dar mâine fac. Nu știu ceva sau cu calculatorul de pământ, dar fac. Păi dacă eu filmez al doilea episod în seara. Filmez și cu mine un episod, nu contează. Aha, bine. Că lui ai filmat 100 de episoade în sala asta. Păi nu. Cred că dacă pe ăsta îl filmez sau poate și pe al doilea, că... Bine, nu vreau să-l filmez pe al doilea, vreau mai mult doar să mă plimb să găsesc un loc unde să facem Căsătucă la casă. cucărică.
doar să facem o casă și mai avem cam 4 minute așa de un episod. Nu mai mult atât. Lume, Da. oficial a început vacanța de iarnă. Hai să zic și eu ceva. Ia zi. Cine știe de ce s-a întâmplat aia cu copul? Dacă nu mai facem. Păi nu mai facem că, fraților, deci am schimbat canalul. Că știți că a schimbat canalul, că nu sunteți aceiași abonați, că am văzut eu că nu s-a uitat nimeni la videoclipul ăla. Eu nici nu știu contul, că mă abonam și eu. Mă, tu taci. Păi tu n-ai pus link-ul, că ești... Bă, am zis cum se numește contul doar. Păi dați pe link-ul. Uite că tu mai vrei și mine. Păi, Caușoarele, Alexandru Băvâș și cine mă? Care? Hai bă că am poza cu skin-ul meu. Ce skin, mă, ăla urât. Da, da, uite aici nu mi-l arată că suntem pe 1.8. Pe un om nu se arată, doar dacă ai Cont premium. Am zis prim. Am o față de mam. Eu sunt deja de diamant. Păi și eu sunt și fără diamant. Dar îl dau în cioc. Te vezi pe stele, vezi? Wow, uite o zonă aici, dacă încep eu să curăț copacii un pic off camera. Deci e mamă, ce caut eu. Uite și uite. Facem roșii de mâncărică. Da. Că faza cu 1.8. Deci eu dădeam în oaie și nu o loveam tehnic, nu? Dar e șmecher că pe 1.8 îi le dau cane. Păi da, și pe 1.8, nu numai pe 1.8. Păi vreau să zic pe 1.8. Da, am zis 1.1, nu știu ce. Aha. Zici și tu și am strigă pucit. Ce mă enervează? Hai să mai mă. Ce vizibil, nu mă urmezi. Ce? Așa mă, am ascuns. Serios, Skype-ul, fraților. Deci, vreau să vă zic că eu am fost Alex, ăsta a fost un, hai să zicem, primul episod, fraților, din Survival. Până în episodul al doilea, cred că mor. Și, deci nu, frate, lasă-mă în pace. Și Eugen vrea să-mi trece filmarea. O să caut până în episodul al doilea, cred că aici facem casa, mai derapidez eu un pic. Și da, cam atât. Eu am fost Alex, ăsta a fost primul episod din Survival Single Player și da, Bye. bye.